Atât, atât, Alex. Andreea? Andreea? Andreea, uite-te la aici. Andreea? Ce faci, Andreea? Se uită la leagă, gata, a aruncat telefonul. Să nu-l mai dai mai tare, mama, că e de ajuns, Andreea. Ce faci acolo, Andrei? Ce vând singur, Da. Andrei, ce faci acolo, mami? Andrei? A răspuns un alt copil. Nu-i mai da, nu mi-ai dat că deja se balansează prea mult. Păi mic. Da, te bate soarele, mamă, și șapcă nu ții. Dar și când au aruncă, îi pun iară și i-au aruncă, i-au pus. Am un dat uită care. Am spus să nu mi-ai dai, Alex. Au, vezi că se lovește, s-a dezechilibrat. Da, i-am necat piciorul ăsta. Vezi, nu mai, Iana, așează.